Ai simțit vreodată acel sentiment amar de a alerga mereu după ea și de a se îndepărta din ce în ce mai mult? Ați observat că cu cât trimiteți mai multe mesaje, cu atât ea devine mai rece? Că cu cât te explici mai mult, cu atât îi pierzi mai mult respectul? Adevărul este simplu și brutal. Bărbatul care nu-și stăpânește propria tăcere devine sclavul validării feminine. Trăim într-o epocă în care bărbații și-au pierdut puterea control emoționalei, vor să fie înțeleși, acceptați, doriți, dar uită esențial: fii respectat. Filosofia stoică învață că adevărata putere nu constă în controlul pe alții, ci în controlul pe sine. Tocmai de asta le lipsește majorității bărbaților de astăzi disciplina tăcerii, calmul în fața respingerii, misterul care trezește mai degrabă curiozitatea decât nevoia. Gândiți-vă la filme de genul Gladiator, Conduce sau chiar Nașul. Omul care vorbește cel mai mult este cel care comandă cel mai puțin. Maximus nu a implorat nimic. Don Corleone nu a implorat atenție. El era centrul atenției. Acesta este spiritul omului stoic modern. Cel care înțelege asta, absența este și prezență, iar acea tăcere poate fi mai seducătoare decât 1000 de cuvinte. Dacă te-ai săturat să fii tipul prea drăguț, care este întotdeauna amintit ca un prieten, care simte greutatea respingerii și a îndoierii, acest videoclip este pentru tine. Aici vei învăța cum folosește tăcerea ca armă, stăpânind jocul absenței și rotind placa de putere cu calm, mister și autocontrol. Bărbații care evită aceste greșeli nu numai că obțin mai mult, devin lideri ai lor înșiși. Și când un om își conduce propria minte, lumea întreagă urmează. Așa că abonează-te la canal, activează clopoțelul și distribuie acest videoclip unui frate care trebuie să audă asta astăzi. Și lăsați alegerea voastră de război aici, în comentarii. Încredere adevărată, om cu scop sau îmi conduc viața. Tăcerea este câmpul în care omul adevărat își testează propria măiestrie. În timp ce cei slabi se grăbesc să umple golul cu justificări, explicații și mesaje impulsive, omul cu putere știe că a tace înseamnă a domni în fiecare relație. Există un joc de energie invizibil, iar cei care vorbesc prea mult renunță la control. Tăcerea, pe de altă parte, este o reamintire subtilă că nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Filosofia stoică învață că controlul cuvintelor este primul pas către controlul emoțional. Marcus Aurelius a spus: vorbește doar ceea ce este necesar și numai când tăcerea nu mai este de folos. Această înțelepciune, atunci când este aplicată dragostei, schimbă complet jocul. Când un bărbat este capabil să se abțină în fața provocării, absenței sau dezinteresului, el demonstrează ceva ce puține femei văd astăzi: puterea interioară și misterul. Cea mai frecventă greșeală este să crezi că a vorbi este soluția. Nu este. A vorbi prea mult înseamnă a cere atenție. Demonstrează anxietate, teamă de pierdere și o nevoie deghizată în interes. Tăcerea, pe de altă parte, comunică tot ce trebuie spus fără un singur cuvânt. Se țipă: sunt de ajuns. Și când ești suficient, puterea schimbă mâinile. Ea o simte, ea o observă și în adâncul sufletului ea o respectă. Urmărește cele mai memorabile scene de seducție din cinema. James Bond rareori spune multe, dar fiecare cuvânt are greutate. El observă, zâmbește cu coada ochiului, controlează vremea și atmosfera din jurul lui. Acesta este același principiu stoic aplicat cu cerire. Omul care stăpânește timpul dintre cuvinte stăpânește și dorința care crește în tăcere. Fiecare pauză este o provocare, fiecare absență este o reamintire a prezenței tale ferme. Dar este important de înțeles: tăcerea nu este aroganță, este echilibru. Este decizia conștientă de a nu reacționa la tulburările emoționale ale altei persoane. Este să știi că uneori cel mai bun răspuns este autocontrolul. În lumea modernă, în care toată lumea țipă după atenție, cei care învață să tacă devin enigmatici, iar enigma atrage mereu. Tăcerea nu este goală, este putere concentrată.
Când folosești tăcerea cu intenție, ceva se schimbă în dinamică. Începe să se pună la îndoială, să se simtă nesigură, să vrea să înțeleagă de ce nu ești neliniștit. Jocul se schimbă. Tăcerea trezește curiozitatea, respectul și chiar dorința. Este primul pas către trecerea de la a fi un om care reacționează la a deveni un om care comandă. Și această comandă tăcută și fermă este cea care separă obișnuitul de irezistibil. Dependența emoțională este închisoarea invizibilă în care mulți bărbați își petrec viața fără să-și dea seama. Este momentul în care stima de sine depinde de răspunsul unei femei, de cât timp îi ia pentru a răspunde, de cât de mult interes arată. Acest tip de atașament nu este dragoste, este o slăbiciune deghizată în afecțiune și pe măsură ce cauți aprobarea, ea își pierde respectul. Bărbatul care trebuie iubit pentru a se simți întreg devine inevitabil mic în ochii ei. Stoicul înțelege asta: nimeni nu stăpânește pacea, dar Marcus Aurelius spunea că sufletul unui om liber este de neatins pentru că depinde doar de el însuși. Când interiorizezi acest lucru, ceva se schimbă. Încetezi să cerci atenție și începi să cultivi prezența. Absența lui nu te mai dezechilibrează, pentru că centrul vieții tale ești din nou tu însuți. Acesta este punctul în care controlul emoțional încetează să mai fie teorie și devine putere reală. Sfârșitul cercetoriei înseamnă mai mult decât oprirea trimiterii de mesaje text. Este o transformare de atitudine. Este atunci când înțelegi că nu trebuie să convingi pe nimeni să te aleagă, pentru că un bărbat adevărat nu se vinde pe sine, ci se construiește singur. În timp ce majoritatea urmăresc firimitul de atenție, omul disciplinat își construiește propria forță interioară și, în mod ironic, atunci când se oprește din urmărire, ea începe să alerge spre el. Amintiți-vă, dependența emoțională este întotdeauna o reflectare a lipsei de scop. Când nu ai nicio misiune, dragostea devine drogul tău și, ca orice dependență, te consumă. Stoicul, în schimb, găsește plăcere în singurătatea productivă, în rutina care întărește trupul și mintea. El nu fuge de gol, ci îl stăpânește, pentru că el înțelege asta: absența este laboratorul forței. În filme ca Rocky Balboa sau Batman Begins, eroul devine cu adevărat invincibil doar atunci când pierde totul și decide să se reconstruiască. Acesta este același proces ca și depășirea dependenței emoționale. Nu mai fi omul care cerșește și devii omul care inspiră. Începi să reacționezi la absența ei și începi să reacționezi doar la propriul tău scop. Și acest tip de energie este imposibil de ignorat. O femeie simte când un bărbat nu mai are nevoie de ea pentru a fi fericit. Ea observă privirea fermă, tonul calm al vocii, gestul încrezător. Și atunci se schimbă dinamica. Bărbatul pe care îl alege devine un mister, pentru că este rar. El reprezintă tot ceea ce ea nu poate controla. Și tot ceea ce lumea modernă a uitat autovalor e soberania emoțională. Și acesta este punctul de cotitură în care începe cu adevărat jocul. Misterul este limbajul tăcut al puterii. Trezește curiozitatea, stârnește imaginația și menține flacăra interesului vie. Un om previzibil este o carte deschisă, iar cărțile deschise sunt rareori recitit. Dar un om care își stăpânește tăcerea, care nu dezvăluie tot ce simte, creează o aură care magnetizează. Misterul nu este absența expresiei, este prezența controlată. Este atunci când vorbești puțin, dar fiecare gest are un scop. Filosofia stoică învață că cei care se stăpânesc pe ei înșiși nu au nevoie să fie înțeleși, ci doar respectați. Misterul se naște tocmai din această stăpânire interioară, din capacitatea de a nu dezvălui mai mult decât este necesar. Când o femeie încearcă să te descifreze și nu reușește, ea continuă să se întoarcă, încercând să înțeleagă ce se află în spatele privirii tale calme. Este același instinct care a condus întotdeauna curiozitatea umană, dorința de a descoperi ceea ce nu este pe deplin înțeles. În seducție, misterul este scânteia care transformă interesul în dorință. Un bărbat care nu se predă
Secretul este simplu. Ea nu vrea un bărbat care să fie mereu disponibil, ci unul care este selectiv. Unul care pare să aibă o lume a lui, o viață bogată, un scop care nu se învârte în jurul ei. Gândiți-vă la personaje precum Thomas Shelby, Peaky Blinders sau Neo în Matrix. Ambele sunt reci, introspective, dar cu ceva magnetic în privire. Nu ceea ce spun ei atrage, ci ceea ce ascund. Fiecare tăcere, fiecare pauză, fiecare gest calculat creează un spațiu pe care să-l umple imaginația. Și tocmai în acest spațiu se naște dorința. Omul misterios se duce nu cu promisiuni, ci cu prezența calmă și imprevizibilă. Dar fii atent, misterul nu este un joc de manipulare, este autocunoaștere. Adevăratul mister vine din profunzime, de la omul care își cunoaște propria valoare, dar nu simte nevoia să o arate. Nu creează secrete pentru a părea interesant. Pur și simplu trăiește atât de plin încât alții vor să facă parte din universul său. Aceasta este fascinația omului stoic. Nu are nevoie să cucerească, doar există ferm. Când încorporezi misterul ca parte a esenței tale, totul se schimbă. Ea începe să se întrebe la ce se gândește, de ce nu reacționează, unde este. Și fiecare dintre aceste întrebări este un fir invizibil care te apropie. Omul care stăpânește misterul nu joacă jocul, el și jocul. Și cu cât încearcă mai mult să te dea seama, cu atât devine mai fascinată de imprevizibilitatea ta și de puterea tăcerii tale. Fiecare relație este un câmp de forțe subtile. Când un bărbat își pierde controlul emoțional, el predă femeii puterea de decizie, dar când se retrage, când controlează dorința de a reacționa și alege tăcerea strategică, ceva se schimbă. Absența lui începe să mă aplice. Vidul pe care îl lasă nu este uitare, ci prezența înmulțită. Și în acel moment, jocul începe să se întoarcă. Eul feminin este obișnuit să fie validat. Când un bărbat dispare, ea simte mai întâi ciudățenie, apoi curiozitate și, în sfârșit, nevoie. Ceea ce a fost cândva plictiseala se transformă în îndoială. De ce nu o urmărește ca ceilalți? Această îndoială este începutul schimbării puterii. Tăcerea și absența creează penurie și tot ceea ce este rar devine valoros. Puterea își schimbă partea fără să fie spus un cuvânt. Bărbații care încearcă cu insistență să rezolve distanța pierd controlul jocului. Omul stoic, în schimb, înțelege că a reacționa este înjositor și că, uneori, cea mai grea lovitură nu este izbitoare. El observă, păstrează autocontrolul și lasă timpul să lucreze în favoarea lui. În timp ce ea caută validarea în altă parte, golul lui începe să răsune. Și acest ecou devine inconfortabil, pentru că vine din contrastul dintre haosul ei și calmul lui. Această inversare are loc atunci când înțelegi asta. Absența este de asemenea o prezență strategică. Este atunci când tăcerea devine o oglindă și ea se vede reflectată în golul pe care l-ai lăsat. Omul care odată părea îndepărtat devine brusc enigmatic, aproape irezistibil. Îi lipsește nu numai contactul, ci și sentimentul de stabilitate pe care îl transmitea. Iar dorința, care înainte era adormită, se trezește în șocul indiferenței. În filme și viața reală, tiparul se repetă. Puterea aparține întotdeauna celor mai puțin afectați. Don Draper, în Mad Men, nu imploră niciodată, nu se explică niciodată. Lasă tăcerea să facă treaba. Și exact asta trebuie să învețe omul modern. Arta de a nu fi zguduit. Stoicul nu joacă pentru a învinge pe alții, ci pentru a se învinge pe sine. Femeia realizează acest lucru și atunci respectul se îmbină cu dorința. Când se întoarcă misiunea, omul încetează să mai fie reactiv și devine magnetic. Femeia care odată controla acum încearcă să descifreze ceea ce a pierdut. Și cel mai interesant lucru este că nu face nimic, pur și simplu își menține axa. Controlul emoțional devine noua formă de dominație. Nu are nevoie să-și demonstreze puterea, el este puterea. Și această stare de suveranitate schimbă totul. Dinamica, dorința și modul în care lumea începe să-l trateze.
Punctul culminant al călătoriei stoice este atunci când omul înțelege în sfârșit că nu are nimic de demonstrat. Tăcerea încetează să mai fie strategie și devine natură. Absența încetează să mai fie tactică și devine pace. Când ajungi în acest punct, puterea se schimbă din interior spre exterior. Nu mai este vorba de a cuceri femei, ci de a te cuceri pe tine însuți. Și acest tip de energie, liniștită și autentică, este ceea ce atrage cel mai mult, pentru că este rar. Omul care își descoperă propria valoare nu este zguduit de respingere. El înțelege că a pierde pe cineva nu este un eșec, este o filtrare. Fiecare separare dezvăluie cine aparține cu adevărat călătoriei sale. Și în loc să caute să umple golul cu distrageri, el îl folosește drept combustibil. Valoarea de sine se naște atunci când te uiți în oglindă și în cele din urmă spui: sunt de ajuns. Aceasta este esența control emoțional, libertatea de a nu avea nevoie de aplauze. În timp ce lumea se întreabă după validare, omul suveran merge în tăcere. El nu reacționează la haos. El observă, înțelege și rămâne ferm. Acest calm nu este apatie, este puterea. Este același tip de forță pe care o vedem în personaje precum Maximus Gladiator sau Leonidas. În 300 ei nu au vorbit pentru a fi auziți. Au vorbit ca să fie clar că nimic nu i-a mișcat în afară de propriul lor scop. Acesta este spiritul stoic, în forma sa cea mai pură. A fi suveran emoțional nu înseamnă să te izolezi, ci să știi să alegi. Este vorba despre înțelegerea faptului că singurătatea demnă este de 1000 de ori mai bună decât o companie superficială. Un om cu valoare de sine nu disperă pentru atenție, pentru că este propriul său centru de greutate. El știe că adevăratul mister constă în a nu fi accesibil tuturor, iar adevărata putere constă în a spune nu, fără furie, da, fără anxietate și la revedere fără durere. Când un bărbat atinge acest nivel de echilibru, privirea lui se schimbă. El emană seninătate, nu nevoință. El emană interes, nu disperare, și femeile observă. Ei simt greutatea prezenței lui, controlul tăcerii sale și magnetismul absenței sale. Respectul vine înaintea dorinței. Și acest respect este cel care susține totul. Pentru că adevărata putere masculină nu constă în cucerire, ci în suveranitatea asupra propriei persoane. Și în acest moment ciclul este complet. Omul încetează să mai fie sclavul emoțiilor sale și devine arhitectul propriului destin. Nu trebuie să fie cel mai frumos, cel mai bogat sau cel mai popular, ci doar cel mai stabil. Puterea, misterul, tăcerea și controlul emoțional fac acum parte din esența lui. Nu mai joacă jocul. El stabilește regulile. Și când un bărbat ajunge acolo, lumea întreagă îl urmărește, dar el alege unde merge. În cele din urmă, totul se rezumă la o alegere. Continuă să reacționezi la emoții sau învață să le stăpânești. Bărbatul obișnuit trăiește încercând să înțeleagă ce își doresc femeile. Omul stoic trăiește pentru a se înțelege pe sine. Și când te cunoști pe tine însuți, orice altceva își pierde puterea asupra ta. Tăcere, putere, mister, control emoțional și absență. Acestea nu sunt trucuri, sunt stâlpii unui nou tip de masculinitate, calm, solid și respectabil. Adevărata victorie nu o face să te caute. Este atunci când nu mai ai nevoie de ea să te caute. Este atunci când lumea ta este atât de completă, rutina ta atât de disciplinată și mintea ta atât de senină, încât orice prezență feminină este doar un bonus, niciodată un scop. Un bărbat care ajunge la acest nivel nu se teme de respingere, pentru că a învățat să trăiască cu propria lui companie. Și această liniște este ceea ce fascinează cel mai mult. Gândește-te, de câte ori ți-ai dat puterea încercând să-ți dovedești valoarea, de câte ori nu ai reușit să te alegi de frica de a fi singur. De fiecare dată când te comporți astfel, te îndepărtezi de esența ta, dar de fiecare dată când alegi tăcerea, practici controlul emoțional și rămâi neclintit în scopul tău, te apropii mai mult de cine te-ai născut să fii. Omul nu este cel care cucerește, omul este cel care suportă focul și rămâne în picioare. Amintiți-vă, respectul
disperarea, ceea ce trezește dorința este calmul. O femeie urmează un bărbat care conduce și acesta este punctul culminant al stoicismului modern. Conduce-te până când lumea îl recunoaște fără să spui un cuvânt. Acum depinde de tine. Aplicați ceea ce ați învățat, reduceți excesul, rămâneți concentrat și deveniți omul care nu are nevoie să fie observat pentru a fi amintit. Tăcerea este armura ta, autocontrolul este scutul tău și prezența senină este cea mai puternică arma ta. Stăpânește asta și nu va mai trebui să urmărești pe nimeni niciodată. Dacă acest conținut a vorbit cu tine, abonați-vă la canal, activați soneria și împărtășește cu un frate care trebuie să se trezească. Și spune-mi în comentarii, ești